Bună seara, nu știu dacă sunt toți care mă știu, vreau să mă prezint, mă numesc Galina. Deci voi trece acest seminar despre hormoni și sistemul endocrin. Deci este a doua parte, mă referi în a doua parte despre ovar și trompele uterine. Deci, după cum știm, hormonii și sistemul endocrin este o parte foarte importantă și funcțională în organismul unei femei. Indiferent ce vârstă va avea și indiferent locul sau partea care se află. Deci, pentru noi, ca parte feminină, parte care suntem fertile, deci este important sistemul hormonal și dacă începem cu ovarul. Deci, noi știm că ovarul este primordial, deci aici la noi se și, cum zic eu, se și produce micuțul al nostru, care foarte mult mi-l dorim de la Dumnezeu să mi-l dea. Deci, dacă nu este, atunci noi nu putem. Deci, în ce mod? În hormonii ovarieni, deci noi avem estrogenii, foliculina, care influențează maturitatea ovocitelor, deci da, ce participă la menținerea caracterelor secundare feminine. Și avem progesteronul, care este secretat de corpul galben, ce asigură dezvoltarea primordială a embrionului. Totodată, progesteronul reglează ciclul menstrual, totodată influențează dezvoltarea placentei și fixează placenta pe mucoasa uterului. Deci, totodată mai avem și hormon important, hormonul care este produs în timpul nașterii, relaxina. Deci, dar, menționate la început, atunci când folosim produsele naturale, să fim foarte atenți ce produse le folosim, ce componente are produsul respectiv, estrogen sau progesteron, că este important. Deci asta vă vorbim mai parcurs pentru anumite patologii. Când se permite de folosit estrogenii, când nu se permite de folosit estrogenii. Deci avem preparate hormonale sexuale, da, adică sunt ca androgenii, care se administrează în insuficiența funcției testiculelor, ceea ce referim la partea masculină, și la femei în cancerul mamar, ovarian, dismenorie. Și avem estrogenii sintetizați, da? Deci relaxina, microfolina și așa mai departe. Deci, în final, testosteronul și foliculina. Ce știm noi despre ovare? Deci, ovarele sunt niște glande sexuale feminine care au o formă ovală, da? Deci, o forma unui bob de fasole. Se găsesc în zona pelviană și produc ovulele importante, deci bogăție cea mai mare a unei femei. Ce se spune unei femei? De ce anume? Deci atunci când suntem productivi și aducem pe lume un puișor, deci un puieț micuț, deci atunci noi ne simțim împlinite, da? Când mi-am făcut menirea care sunt date pe pământ. Deci ovarele au necesitatea de a fi, hai să zic așa, îngrijite și ajutate, da? Pe măsură ce înaintăm noi în viață, deci vrem sau nu vrem, deci partea feminină ajung într-o perioadă când ovarele nu mai eliberează ovulele. Da? Deci, în ce mod? Nu avem fertilizare. Dar, oricum, ele au o funcție, chiar dacă sunt în pauză, menopauza, au o funcție primordială pentru noi. Deci, menopauza nu este o boală. Da? Deci este un proces firesc, natural, care, deci indiferent de perioadă, de stare, în principiu de perioadă, deci ea la noi apare. Dar cum apare și în ce mod și cum putem noi să ne ajutăm pe noi personal, fizic, psihic, emoțional, ce vom vorbi pe parcurs. În principiu, menopauza nu este necesar ca să fie tratată neapărat. Deci se ajută atunci când este o severitate. Ce înseamnă o severitate? Atunci când avem niște simptome mai pronunțate, cum ar trebui să fie ca de fapt. Dar în fine, deci ele se ameliorează și poate aduce la beneficiu. Ca patologii. Deci acum o să merg un pic pe patologii, că foarte mult se confundă. Foarte mult, deci nu se trage atenție la patologii, printre care am trecut și eu, personal, cu mulți ani înainte de a fi însărcinată, de a aduce pe lume gemenii mei, deci la care nu știam și nu puteam să înțeleg ce se petrece, până nu am citit multă literatură ca să înțeleg de fapt că totuși se tratează chiar și cale naturală, chiar și prin exerciții, și meditații, și masaj, și aplicații, și ovule naturale care se pun în vaginal. Deci nu numai decât să intervenim chirurgical.
Dar, mă rog, deci tot asta se cunoaște cu timpul, cu viața, cu înaintarea. Deci, anexita sau salpingo-ofurita, deci este o boală inflamatorie, da, care este situată în partea pelviană, afectează anume anexele, adică ovarele și trompele uterine. Avem ca, hai să zic așa, simptomatologie la această patologie, da, în partea inferioară a abdomenului, partea lumbară, neapărat avem o senzație de tensiune. La urinare, de multe ori, avem parcă așa un pic, ne-ar strânge, parcă avem că când facem, deci pipile ne strânge, avem un disconfort. Poți fi tulburări de ciclu. Deci în ce mod tulburările de ciclu? Poate să dureze mai mult decât norma care este de fapt sau poate fi să repete într-o lună de 2 sau de 3 ori. Poate fi cu hemoragie abundentă sau poate fi, de exemplu, el să repetă în ciclu de 21 sau 28 de zile de 2-3 ori, dar numai cum ar fi că zic unele paciente, femei, doamne, ne zic că păi, un pic m-am măscărit, da, de genul ăsta. Deci neapărat, deci pentru noi trebuie să fim clopoțel că băi, ceva este cu ovarele. În afară de aceste simptome mai sunt febră. Febra poate să ajungă și peste 40. Avem frisoane. Atunci când avem febră și frisoane, neapărat apar niște dureri înțepătoare în partea inghinală, deci partea jos pelviană. Foarte important este să măsăm talpa, deci o să vă arăt mai târziu un pic o poză, unde se măsează gonoadele când avem durerile respective și foarte bine merge în cazul dat capsule de Diblu pentru durere, chiar și cremă, chiar și același ulei. Eu în cazul dat când aveam așa durere foloseam copaiba, tămâie și Diblu, chiar uleiul pe partea pelviană, făceam masaj pe talpă. Și partea o să vă arăt în desen, partea gonoadelor unde se află. Atunci dacă nu se tratează, deci nu se acordă o atenție la anexită, la salpingo-ofurită, sigur că avem niște, hai să zic așa, complicații, cum zicem noi lucrătorii medicali, niște disconforturi chiar neplăcute, care duc la niște eliminări, da, poate fi și mirositoare, abundente, și cea mai mare dificultate este la infertilitate. În anexită, totodată, foarte mulți confundă. Deci este o membrană albuginei a ovarelor, deci cum ar fi așa un coșuleț în jur, în procesul respectiv inflamator, ea se îngroașă. Din cauza că este îngroșat, asta și duce la infertilitate. Deci nu se poate rupe pentru a se produce fecundarea în trompele uterine cu spermatozoidul. În cazul dat, atunci când noi avem un disconfort în partea inghinală, avem dureri, da? Deci avem frisoane, nu se permite pe faza acută, nu se permite spălăturile vaginale și nu se permite de făcut abuzuri. Se permite chiar dacă facem ceva din spălături, deci se fac niște spălături ușoare, cum ar fi ca lavanda, lămâia, se face cu copaiba, se face cu rămănița, da, adică mușățel. Dacă luăm uleiurile, tuia foarte bine. Deci avem muguri de plop, dacă strângem ca plante, da, uscate și se face. Tătăneasa foarte bine ajută, da, deci în cazul respectiv. Numai nu se face în timpul ciclului, deci eu am indicat, aici se utilizează în general o dată, 2 ori pe zi, din ziua a 5-a până în ziua a 20-a a ciclului. Deci mai mult nu se permite de efectuat. Deci e foarte important. Cum putem apela la amestecurile de uleiuri esențiale? Deci facem uleiuri esențiale cu puișoarele, cimbru, lavanda, pinul, ienupărul, eucaliptul. Din ce motiv? Pentru că au un efect foarte puternic de antibiotic, antiseptic, antispastic, da? Antiinflamator și diuretic. De ce diuretic? Atunci când avem o salpingo-ofurită, deci avem o inflamație în cavitatea abdominală inferioară. Da? Dacă avem o inflamație, atunci sigur că este afectat un pic și celelalte părți a organelor noastre, da? Pentru care este și vezica urinară. Deci foarte bine ar fi ca să le folosim, iată în special ienupărul,
El este benefic și pentru o cistită inflamație a vizicii urinare, chiar și în cazul rinitelor, clar că mai sus în spate, dar oricum este foarte, foarte bun. Se administrează picături, deci 2-3 picături, 3-4 ori pe zi, 3 ori, 4 ori independent, da, între mese, după masă. După ce luăm masa, deci până la masă cu 30 de minute, după masă cu o oră. Până la masă cu 30 de minute ar fi bine de băut o cană de chifir sau cană de lapte și peste 10 minute de folosit uleiul. După 30 de minute de luat masa în general. Deci niciodată nu se ia uleiul esențiale pe stomacul gol. Da? Foarte bine ajută băile de șezut cu plante. Băile cu șezut de plante, ca de exemplu romanița sferbii, se face de copt, te așezi pufunețul în tazul respectiv, leagă, cum se mai spune la noi. Și e foarte benefic de adăugat sare, epson, sarea de mare. Ca de obicei, eu prefer sarea asta neiodată sau sarea de mare. La 1 litru de apă fiartă cu decoct, eu pun 10 linguri de sare. Amestec foarte, foarte, foarte bine, dacă la litru, da? Și te așezi cu pupunețul în apa fierbinte nu mai mult de 45 de grade. Când te așezi, te înfășori în jurul unde te-ai așezat cu pupunețul, cu o plapumă călduță ca tot să fie călduț. Te-ai făcut 15-20 de minute maximal până s-a răcit, te-ai înfășat, te-ai îmbrăcat cu chiloței groși, pui o plapumă bine în jurul spatelui, de jos partea lombară și după aia îți pui piciorușele în apă călduță, iarăși cu sare și cu rămăniță. Se face și compresie. În ce mod se face compresiile? Deci e un tifon din material natural, fie cu bumbac, fie in, și se face hipertonică nesterilă. Hipertonica nesterilă se face în felul următor: 50 de ml de apă fierbinte, 50-60 de grade, se adaugă 3 linguri de sare, se pune 15 ml de spirit, se amestecă bine, se moaie tifonul și se pune compresa. Deasupra la tifon se pune o peliculă și se pune după aceea ceva călduț. Și stai undeva maximal 30 de minute. Deci iată, se repetă procedura dată. Deci, estrogenul și progesteronul știm că sunt hormoni sexuale ai femeii, da? Sigur că este foarte important și este foarte, hai să zic așa, dificil câteodată ca să putem să-i gestionăm. În ce mod? Atunci când suntem foarte stresați, deci vreau să menționez că, cum am vorbit în precedentul seminar, deci foarte mult acționează epifiza, hipofiza la eliberarea estrogenului și progesteronului. Deci foarte mult acționează stresul nostru în cazul dat. Totodată cu vârsta, iarăși menopauza, da? Nu trebuie să uităm că începând cu menopauza, cum am zis, că nu este o patologie, dar este o stare fiziologică a pacientei, deci la care foarte multe ori apare, hai să zic așa, niște dificultăți, problemuți a oaselor, da? Dar totuși acesta se poate de reglat și se poate de ușurat simptomatica și chiar viața noastră personală a femeilor. Deci, dacă mă refer la osteoporoză. Deci, la osteoporoză se pierde din cantitatea substanțioasă a oaselor. Dar se poate menține și se poate regla dacă folosim produse naturale unde se conține calciu, vitamina D3, da? Și omega. Începând cu vârsta de 35-40 de ani. Deci unele doamne încep cu 35, altele întreb cu 40. Eu am început după 40 și ceva. Deci este important zilnic, până la ultima suflare, de folosit vitamina D3, calciu, vitamina E, vitamina A și omega. Zilnic. Deci în zilnic în ce mod? Primăvara și toamna. Primăvara 3 luni, toamna 3 luni. Deci eu o folosesc 3 luni întrerupere, 3 luni fac, 3 luni, chiar dacă și vara. Vara se recomandă foarte mult de stat cu fața la soare, spatele, burta ridicată, dezgolită complet la soare, ca să putem acumula vitamina D3. Este foarte, foarte important, care duce la micșorarea pierderii de substanța osoasă, adică la partea feminină. Deci o dificultate care noi avem la partea feminină sunt chisturile ovariene. Da? Chisturile ovariene sunt mai multe tipuri.
hai să zic așa, dacă luăm anatomic, da? Deci chisturile sunt localizate pe picioruș, da, sunt dermatoide, sunt pline cu lichid, formează diferite aderențe. Deci aderențele respective duce la ceea că poate să fie astupate trompele uterine, iarăși care duce la infertilitate. Totodată, deci, chisturile ovariene, în dependență de volum, de mărimea lor, duc la deplasarea organelor în ce mod? A trompei uterine. Da? Deci este o dificultate care se întâlnește foarte des, din păcate. Dar, din fericire, hai să zic așa, a noastră, partea feminină, deci noi avem plante naturale care pot să ducă la ameliorarea și la tratarea acestor chisturi. Deci, ca să înțelegeți, am pus așa un mic desen, deci avem chistul normal, ovarul normal, deci avem un ovar polichistic care este format de multe chisturi micuțe. Da? Iată, în forma dată, ele arată. Poate mai fi chiar pe ovar, deci sunt cu picioruși lăsate jos, da, care plin cu lichid, care de multe ori poate să se rupă și să duce la o hemoragie internă și în dependență de maestria unui specialist chirurg obstetrician, poate să ne păstreze ovarul și trompa sau nu poate, sau depinde iarăși de maestria lui. Tipuri de chisturi ovariene. Deci noi avem tipuri de chisturi ovariene funcționale, da? Care conțin foarte multe folicule, da? Și să maturi ovulul. Un chist ovarian se formează datorită unei funcționări, da, defectuoase sau maturizarea foliculului, care este cunoscut ca chist funcțional. Deci avem chistul folicular, care reușește deci, să formeze și se rupă, să elibereze ovulul la ovulație și totodată continuu să crească. Și avem corpul lupos, deci corpul se mai numește după ovulație, deci culoarea galbenă. Și este, odată ce se eliberează ovulul, da, se transformă în corpul lutein, corpul galben. Da? Deci asta este niște tipuri de chisturi ovariene normale care sunt funcționale în procesul vieții, ciclului de o lună la femei. Deci avem alte tipuri ovariene, deci chisturi ovariene care sunt chisturile dermatoide, chistadenomas și endometrioma. Iată, aceste chisturi sunt foarte, hai să zic așa, periculoase, da? Nu-i corect spus cuvântul, deci niște chisturi care trebuie să le tragem o atenție enormă și să le facem un tratament și să fim foarte atente. Aceste chisturi sunt, de exemplu, chisturi dermatoide, ele sunt foarte complexe, da? Și au un țesut intern, care conțin și păr, și piele și multe alte ori, da? De fapt, ele rare ori sunt cancerogene, rar. Chistadenomas, deci e un chist care se dezvoltă din țesutul ovarian și el se umple cu lichid sau cu mucus. Iată, acest chist poate să aibă și picioruș, da? Și el este periculos din ce motiv? El conține lichid, mucusul ăsta, care în orice moment poate să se rupe. Când se rupe? Atunci când avem o reacție sexuală, hai să zic, intensă, adâncă, hai să zic așa, brutală, da? În momentul ăsta, deci apar niște dureri, deci nu trebuie să ne dăm un clopoțel că dacă apar dureri, deci este undeva o dificultate la ovar, că nu apar ele pur și simplu. Sau când facem sport, da? Deci mergem în sala de sport, ridicăm greutăți și așa mai departe, deci le poate să se rupe, sau când facem un efort fizic alergând, da? Sau ducând greutăți, ele pot să rupă. Endometrionul, deci se formează atunci când celulele endometriale se deplasează, adică ele se atașează la endometriul ovarului, da? El se atașează de ovar și se mai numește endometrioză. Deci în următorul seminar o să vorbim despre endometrioză. Ce face ea și cum face, că e foarte dificil, dacă sincer, și cam așa, periculos. Iată, aceste trei tipuri, da, provoacă leziunile ovarului. Și dacă provoacă leziunile ovarului, sigur că deci, duce la infertilitatea doamnei, femeii, da? Deci formează niște cicatrici, niște aderențe, așa ca sita de păianjen, ca a păianjenului, da? Ca pelinca păianjenului.
Totodată aceste chisturi, majoritatea, 80-90%, ele deplasează ovarele. Chiar dacă este o minune a Dumnezeu, deci s-au produs ovulul spermatozoide, deci nu poate să ajungă din cauza că el este deplasat. Deci este o dificultate pentru noi, pentru femei. Deci în ovarele polichistice, da, cum am zis, sunt multe ovare, multe chisturi micuți care sunt implantate în ovar ca niște floricele micuți, niște ușoare micuți, da? Deci este ovarul polichistic. Deci ovare se mărește în volum, deci au niște dimensiuni mari, da? Și totodată chiar într-adevăr provoacă niște tulburări endocrine la femei. Foarte mulți întreabă care este cauza, da, chisturilor ovariene, de ce ele apar. În primul rând, dereglarea deci menstruației neregulată, da, dezechilibru hormonal, hipotiroidism, foarte mult legat de chisturile ovariene cu glanda tiroidă. Poate fi hipo sau hiper, deci tot timpul când avem noi chisturi, un clopoțel pentru noi că, băi, a apărut, deci hai să verific, să văd cu glanda tiroidă. Poate să ne fie în parametri practic normali. Dacă este de limita de sus a parametrilor glanda tiroidă, deja deci este o defecțiune. Deja înseamnă că este important să tragem atenție la epifiză, hipofiză, glanda tiroidă. Da? Foarte mult, deci din practica mea cât am lucrat, am studiat, mai vorbesc și acum la moment cu colegii mele, deci ovarele polichistice apar în primul rând la fetițele care s-au început menstruația timpurie începând cu 10 ani. Deci asta tot este un indiciu, da? Mă rog, masa corporală, la revedere, da? Atunci când folosim foarte des, deja când avem o stare fertilitate, deci avem o vârstă a fertilității și folosim des contraceptive, tot duce la ovarele polichistice, da? Atunci noi când folosim alte preparate, când folosim ca, hai să zic așa, ca un manșon pus pe colul uterin pentru a rămâne însărcinată, iarăși tot într-o oarecare măsură duce la așa ceva. Așa. Deci, însemnele și simptomele chisturilor ovariene, care sunt? Da? Poate fi 2-3, dar poate fi și mai multe. Deci, în chisturile ovariene, deci, foarte des sunt durerile, în primul rând, cum am zis, eu mai sus am menționat, da? Sunt niște dureri ascuțite. Durerile ascuțite apare atunci când este o ruptură de picioruș a unui ovar sau plesnit, s-a rupt un ovar lichid care are mucoasă, da? Deci o durere extraordinară, care momentan poți iei ceva pentru durere, o morfină din uleiuri efectuate și parcă ți-o trecut, dar de fapt o să fim foarte atenți că poate fi urmată de o hemoragie internă, da? Ciclurile menstruale neregulate, cum am zis, poate fi ciclurile anovulatorii, care, de exemplu, nu sunt, da, cu eliminarea deci, foliculului. Poate fi, cum am zis, durerile în timpul actului sexual, da, exerciții fizice și tot așa mai departe. Durerile vaginale poate fi pur și simplu, deci când ai o simplă menstruație, tu ai dureri în vagin, parcă ai în vedere, parcă cum ar fi o strângere, parcă ai în vedere că îți strânge așa ca o trompă, îți strânge vaginul. Deci asta tot este un semn că, da, într-adevăr, deci este o dificultate a ovarelor. Cred că astea sunt, plus febra în cazul dat, da? Am mai repetat încă o dată chisturile ovariene care sunt durerile, deci presiunea, durerile de impact sexual, urinările frecvente, ciclul menstrual neregulat, menstruații abundente, durerile lombare. Poate mai apară dureri sau presiune în abdomen atunci când se urinează sau după mișcare intestinală. Deci chiar o simplă mișcare intestinală, deci cum merge deci, bolul ăsta alimentar prin intestine, deci o simplă mișcare, deci noi avem dureri. Sunt niște dureri, într-adevăr, chiar surde, da, și cu o intensitate mare. Deci vă zic pe practica unei paciente de mele care au avut așa dificultăți. De ce am zis cu hirsutismul? De atâta fiindcă este producere excesivă în glandele suprarenale, da, hormonii androgeni, da?
care are o origine congenitală și apar la hiperplazie glandelor sprenale ca urmare a unei tumori glandulare. Deci la hipersecreția de hormoni androgeni, corticosuprarenale se manifestă prin atrofia uterului, da? Nedezvoltarea sânului, amenorrie, lipsa ciclului menstrual, sterilitate și hirsutism. Și totodată aici începe uscarea, deci micșorarea, hai să zic așa, micșorarea ovarului. Deci iarăși atunci când facem o zic a părților cavității interne, deci fim foarte atent. Poate să zică medicul, băi, dar uite că ovarul e mai mic, dar fi în normă. Deci iarăși ar trebui să vedem glandele suprarenale ce se întâmplă. Deci înseamnă că nu sunt eliminate deci, hormonii care ne dă o glandă suprarenală. Deci iarăși e un simptom. Și apare și iarăși dureri. Atunci când el se micșorează în volum, cum zicem noi lucrătorii medicali, se usucă ovarul, deci avem niște dureri foarte înțepătoare, da? Cum ar fi când te împunge cu un ac. Iată, poate fi periodic, în fiecare zi 3-4 ori, dar poate fi 2 ori în săptămână, în dependență de procesul de uscare a ovarului dat. Tratament pentru chist. Iată, am ajuns la tratament. Ce facem? Intern, picături 2 de tămâie, suplemă de 2-3 ori pe zi. Local, aplicăm lemongrass, maleuca, mirtul. Mirtul foarte mult îmi place, că, hai să zic așa, e ceva pentru mine divin. Eu îl practic în toate blendurile care nu fi, pun câte o picătură de mirt, fiindcă el are o sinergie fenomenală. O are și tămâia, dar mirtul este dublu. Deci în fiecare blend care n-ar fi, o picătură de mirt. Pentru durere care este cauzată, da, ce facem noi? Local de Blue. Fie capsula care folosesc, chiar la durere am folosit eu personal 2 capsule. Și chiar am pus crema cu ulei pe partea inferioară a bordei. Ce mai facem? 2 picături de oregano la local. Le aplicăm local dimineața, neapărat. Da? Oregano clar că îl diluăm, am scris că îl diluăm cu ulei esențial, deci cu ulei purtător, fiindcă atunci noi clar că ne ardem. Cimbru. Dar ce fac eu când fac local? Eu tot timpul iau oregano 2 picături, cimbru 2 picături, pun maleucă 2 picături și picături de tămâie. Da? Și pun o picătură de mirt. Iată, eu fac și așa un blend care îl aplic pe partea inferioară a abdomenului. Ca o sugestie simplă, cum am scris eu aici, deci muiem capătul unui tampon organic, 80 picături de tămâie, santal, da, și introducem în vagin seara. Îl facem fiecare seară minim 14 zile. Dacă este posibil, putem să facem și 21 de zile. Ca o sugestie, cum am spus aici, facem o picătură, ca un blend, o picătură de clarisaj, salvie, tămâie, levantica, ciprisul și 2 linguri de ulei de cocos virgin topit. Da? Vă spun aici un secret. Atunci când aplicăm în vagin, neapărat uleiul purtător trebuie să fie sterilizat. Din momentul fierberii apei, da, 45 de minute maximal. Îl scoatem, îl răcim și după aia aplicăm uleiurile esențiale. Și facem treaba care este necesară de efectuat. Fie tampon, fie supozitoare și așa mai departe. Deci îmbibăm tamponul cu acest medic, îl introducem în vagin seara și îl lăsăm peste noapte. Îl folosim timp de o săptămână. De fapt, eu îl folosesc minim 14 zile. Sau timp de o săptămână folosim 8 picături de tămâie, geranium, mirtul și ulei de sâmburi de struguri. Aceeași procedură. Facem supozitoare vaginale, pitigrin, geranium, oregano, melă, etc. Iarăși. Da, care le facem, le punem în frigider în piculețe, le se fac deci, tari ca untul și după aia îl aplicăm în vagin. Sau în 30 de minute de luminiță punem ulei de cedru, ulei de imortele, lavandă, cistus, tahon, da, busuioc și se masează de 4 ori pe zi abdomenul. Chiar puteți pune și partea din spate. Sau internul linguriței de ulei vegetal de luminiță în care punem 2 picături de busuioc și de tarhon. Ulei de ricin. Deci ulei de ricin, în cazul când noi avem niște dificultăți a organelor genitale, el este, ca să zic așa, ca salvare. Da? El, într-adevăr, are efecte minunate, fenomenale. Și el se folosește ca aplicație. Chiar putem să-l folosim și intern. Deci el, într-adevăr, este un remediu foarte bun împotriva chisturilor ovariene.
Așa, am descris un pic uleiul de ricin, ce face, elimină toxini din organism, stimulează sistemul limfatic circulator, reduce dezvoltarea chisturilor și așa mai departe. Ce facem noi? Luăm o bucățică de tifon, se poate acoperi cu tifonul respectiv ca să-l acoperim burta, deci aplicăm în câteva straturi tifonul, turnăm 2-3 picături de ulei de 2-3 lunguri de ulei de ricin și îl punem pe burtică și lăsăm 30 de minute, da, ca el să ne facă nou efectul. Îl repetăm, putem în fiecare zi, putem de 3-4 ori pe săptămână, dar îl facem neapărat 3 luni, minim 3 luni. Eu cred că am mai zis, să mai țin minte celelalte seminare, atunci când noi avem ca profilactică, deci când facem cu plante naturale, facem timp de 3 luni, când avem așa o dificultate, hai să zic, medie, 6 luni, când avem gravă, și chiar gravă, deci se face 12-16 luni. Deci eu aici recomand minimum 3 luni. Ceaiul care foarte bine ne ajută nouă în ovarele chistice este salvia, coada șaricilor, coada calului, lavanda, urzica, da? Și spălăturile vaginale cu epson și decocturi de ierburi. Dar foarte, foarte atent când facem spălăturile respective. Atunci, mai ales că noi avem dureri și avem febră mărită, deci nu se recomandă spălăturile. Practicăm simfonia hormonală, inflamatorie și osteo, neapărat. Deci, în protocolul PCOX, deci asta este sindromul ovarului polichistic, am pregătit un protocol. Deci se ia 20 picături de ulei de tămâie, 20 de lavandă, trandafir sau helicrisum. Deci eu, dacă sincer, am pus 20 de trandafir și 20 de helicrisum. Geraniu, mușețel, 15 de lavandă, 15 de smirnă, lemn santal cu 10 picături, chiparos și discorțișoar, în 30 de ml de ulei de cocos. Puteți să puneți aici numai de cocos, dar puteți să puneți și de avocado. De fapt, ulei de avocado se ocate ca deci, fructul conceperii, da? Ca uterul feminin. Foarte bine ajută, deci chiar sunt rezultate. Așa. Mai avem așa în medicina noastră, deci clasică, sindromul de insuficiență ovariană. Asta e hipogonadismul, hipergonadotropia și menopauza prematură. Da? Deci ele de fapt sunt naturale, sunt normale, sunt fiziologice. În fine, deci avem diferite simptome, deci avem în ce mod? Când e hipo, atunci la fete, deci chiar după 18 ani, deci avem peptul mărimea 0. Da? Deci asta este efectiv normal, nu trebuie să ne sperie, este ok. Sau, de exemplu, în hipergonadropic, deci unele fete au pe picioare, parcă ar fi așa, zicem noi, păroasă. Da? Deci este ok, se găsesc pentru astea diferite de momente, deci proceduri pentru a regula, a ameliora și este bine. Mai avem bufeuri de căldură, transpirațiile este nocturne atunci când e menopauza prematură, da? Deci scăderea interesului sexual, dureri în timpul actului sexual, uscăciunea vaginală și sigur că avem infertilitatea, deja este menopauza prematură. Deci, dar asta este normal, care fiziologic o trecem toate femeile, doamnele, dar fetele care au în hipogonadism, deci au un pept micuț, să nu se indispună că foarte bine în cazul dat ajută vetiver, ulei de vetiver. Cauza la cele menționate chiar acum sus, la hipo și la gonadropism, da, la premenopauza precoce, poate fi suprarenalele, glanda tiroidă și stresul. Deci, fetelor, vă rog foarte mult, deci trageți atenție la aceste 3 tipuri, suprarenală, glanda tiroidă și stres. Da? Ca tratament, restabilirea nivelului de estrogen, vitamina D, calciu, cum am zis eu. În reglare naturală, ulei de nucă de cocos, care se ia în fiecare dimineață cu o linguriță pe nemâncate, mlădiță de zmeuri, este de coc de coada șoarecului, ulei de luminiță nopții și așa mai departe. Deci am pus un pic așa cum arată la noi organele genitale. Se recomandă în insuficiența eliminării foliculului, chiar și a ouălor, da? De consumat în cantități mici. Da?
Acolo mă refer la vin roșu cu radicaz, în special doamnelor care se începe premenopauză. Este foarte important pentru oase, menținerea grosimii oaselor. Da? Nu se recomandă deci fumatul. Da? Deci dacă alcoolul deci, nu accelerează procesul de îmbătrânire, deci fumatul duce la îmbătrânire și favorizează deci, așa, ridicarea sau încrețirea feței. Da? Este important să evităm anticoncepționalele, deci produsele care afectează echilibrul endocrin, aditivii, da? Deci, și așa mai departe. Este un lucru cert că stresul este cauza principală care duce la dezechilibrele în organismul femeii și mai ales a glandelor endocrine. Sigur că emoțiile, stările psihice care le avem noi, în special mania, supărarea, anxietatea și multe altele, nemulțumirea, duc la deci, diminuarea eficacității glandelor endocrine, în special glandelor feminine noastre. Foarte important este atunci când dormim noaptea să ne ferim de radiațiile electromagnetice. Nu se permite de folosit în casă, deci unde dormim, în camera care dormim, deci el trebuie să fie dusă. Totodată la dezechilibru endocrin favorizează foarte mult, deci duce ca un minus sedentarismul și obezitatea, da? Deci care foarte mult ne influențează și este necesar, mai ales obezitatea, hai să zic așa, grăsimea care este pe burtă, da? Deci ne favorizează, deci favorizează insuficiența hormonală. Terapiile naturale chiar într-adevăr pot ajuta și pot stopa deci chesturile ovariene. Este important să le folosim, să știm cum să le folosim și cum să le aplicăm. Deci avem în pasul 1, care le-am așa, am avut o schemă micuță, deci reducerea estrogenului neapărat, da? Cele mai bună metodă care se ducă la scăparea de estrogen, care îl avem noi în exces, da? Să nu ne folosim de hexahormonii, care de origine naturală. Mă refer la carnea care este imbibată cu hormoni, da? Totodată ar fi bine să folosim fitoestrogeni, care de exemplu trifoi roșu, deci este important, da? Totodată nu trebuie să ne expunem la produsele care sunt folosite, procesate, prăjite, iată în felul aliment, deci în cuptoarele astea microunde, în sticle de plastic este pusă apa, da? Deci totodată ele foarte mult influențează. Nu se folosesc uleiurile astea sintetice care, sau jumate sintetice, care are 2 elemente naturale, restul e sintetic, da? Deci este important să folosim deci, numai tot ce este natural, și detergent și ulei natural prelucrat. În pasul 2, să creștem hormonii de progesteron. Pentru echilibrarea progesteronului natural, deci noi avem niște produse foarte bune, este maca, da? Care îl folosim dimineața câte o linguriță pe nemâncate, cu apă călduță. Este un produs excelent care favorizează și duce la, dacă avem deficiență de progesteron. Din suplimente ca ierburi. Deci, în primul rând, noi avem ierburi care duce la hrănirea sistemului, deci la promovarea echilibrului hormonal, la reglarea ovulației, la circulația deci, sanguină în organele noastre. De asemenea, suplimente de plante să folosim. Deci, duce la faptul că se absorb, chiar și dispar chisturile ovariene. Deci, curăță și ficatul totodată. Totodată trebuie să știm că chisturile ovariene sunt niște stagnări în organism de energie, hai să zic așa, atunci când este afectat și ficatul nostru, da? Și nu se primește circulația și curățirea sângelui. Deci este important să tragem atenție și la ficat. În afară de fructul de maca, deci este și rădăcina de maca. Iată cum arată, ea am pus, deci iată aici maca. Aici este produsul de culinul de lapte, armurariu. Deci, iată, și armurariu este foarte bun. În special, maca ajută la progesteron. Da? El ne hrănește foarte bine și se elimină în organism. Da?
Ciulinul ajută, în primul rând, ficatul să-l curăță, foarte bine echilibrează hormonii și scoate toxinele din organism. Un al doilea etapă care vom trece noi este trompele uterine. Cauzele care duc la trompele uterine sunt boli inflamatorii, endometrioza, diferite boli sexuale transmisie, gonoria, sarcina extrauterină, fibromul uterin, intervenții chirurgicale, un avort, o sarcină pierdută, da? Sunt foarte, foarte multe cauze. Dar pentru cele mai multe cauze este niște patologii, deci inflamațiile pelviene, deci cum zicem noi, am răcit, da, uite, am răcit, sau o infecție care am avut după un avort spontan, da, deci și blocajele trompelor uterine, într-adevăr, reprezintă una dintre principalele cauze a infertilității la femei. Foarte multe întrebări ne pun, trompe uterine infundate. Există soluții naturale? Da, fetelor, există. Iată trompele uterine infundate, cum arată el ca de obicei. Așa am pus o poză ca să vedem. Deci, pentru ca să fie sănătoasă trompele uterine, în primul rând, noi trebuie să avem grijă de ele. În ce mod? Dacă din caz ceva avem o anexită sau metroanexită, da, neapărat, deci în cazul dat să împle cu lichid. Deci trompa uterină, iată, se împle cu lichid și atunci sigur că este un baraj care nu poate să treacă. Deci sunt foarte multe momente, sunt chiar și fizice, chiar și prin masaj și multe altele care duce la cec, noi putem să deblocăm trompele uterine, prin tampoane, prin ovule, da, prin proceduri fitoterapeutice foarte mult, prin brânca ursului. Deci în brânca ursului este un ceai, este ștectură care foarte bine ajută la deblocarea trompelor uterine. Deci avem metode blânde, naturale, ulei de ricin, care am spus mai sus, că este foarte bine de folosit ulei de ricin. Deci se aplică o bucățică de tifon, se pune pe burtică, se ține cu o sticluță caldă 30-60 de minute. Deci este foarte bun. Deci în afară de ulei de ricin, deci neapărat putem să folosim în cazul dat tămâia, rozmarinul, maleuca, geranium, ciprisul, și local și intern, pe talpă, în simfonii. Deci, cum putem să deblocăm? Prin gimnastică, exerciții fizice. Deci, de ce? De atâta fiindcă duce la circulația sanguină și micșorează inflamația. Atunci când începe circulația sanguină, începe a circula, deci substanțele nutritive merg în organism, micșorează inflamația și se face deblocarea trompelor uterine. Cum facem noi, deci, gimnastică, sau hai să zicem așa, poziția podului din yoga, că am discutat un pic. Stăm întinsă pe spate, îndoite genunchii, inspirăm și ridicăm posterior și spatele. Deci posteriorul și spatele. Doar umerii, capul rămân pe podea. Stăm în așa timp de un minut. Inspirăm și expirăm adânc. Și în momentul în care revin la pământ, expirăm. Deci se repetă de 10-20 de ori zilnic. Deci mai avem altă procedură cum deblocăm trompele uterine, este masajul pentru fertilitate. Ce se face? Se masează abdomenul în regiunea unde sunt instalate, deci unde sunt anatomic situate trompele uterine, da? Și prin masarea respectivă, deci se produce o încălzire a locului respectiv, care duce iarăși abundența a circulației sanguine și totodată prin mâinile noastre facem de felul următor de 12-15 ori frecăm mâinile și punem călduți pe trompele uterine. Da? Altă metodă este punem o pernă sub spate, da? În coloana de jos a spatelui. Ne relaxăm și masăm blând, deci cu mișcări circulare abdomenul inferior, cu ulei de măsline încălzit, cu ulei de ricin, cu ulei esențial putem să facem blând. Da? Numai nu se face în timpul menstruației, nu se face când suntem însărcinate. Iată câteva tipuri de gimnastică care putem noi să le folosim în cazul dat. Am pus cum am putea să le facem noi ca să deblocăm trompele uterine. Putem să facem și cu mingea. Deci putem să facem, iată, o poziție bună în cazul dat. Iată, această poziție este bună. Și noi avem zona sexuală, cum am zis. Iată, avem aici gonoadele.
Atunci noi când facem o fricție cu ulei de ricin, cu ulei esențial, punem picioarele în apă caldă și deci în apa caldă fiartă în diferite ierburi și punem sarea. Chiar cu picioarele stând în apă caldă putem să facem, iată aici, o fricțiune în regiunea dată, partea interioară și inferioară la ambele picioare, da? Și masăm bine, bine în formă rotativă cum merge ceasul. Da? Și după ce am finisat, uscăm și aici tot putem să aplicăm uleiurile. Dacă avem dureri, da, în partea inghinală, iată aici masăm cu Diblu, fie cremă, fie ulei. Deci, iată, cam asta am vrut să zic despre ovarii și trompile uterine. Și eu sper că dacă o să fim foarte atenți și o să mergem la procedurile respective, deci în final vom avea un final fericit, frumos și cu un puiuț drăguț pe pieptul nostru. Cam asta am vrut să zic. M-am trudit parcă să zic cât mai repede. Mulțumim, Galina. Dacă aveți ceva întrebări, deci eu vă răspund la întrebări.